Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la o nouă etalare cu o singură variantă de răspuns. Haideți să vedem ce vrea să spună această săptămână, să considerăm cum va fi această săptămână în relația voastră sau în viața voastră, da? Hai să vedem. Păi, în primul rând, pot să vă spun aici destul de clar că în această săptămână pentru voi este ca un nou început. Puteți începe ceva nou, indiferent că vorbim despre iubire, indiferent că vorbim despre un nou job, indiferent despre ce vorbim, se poate întâmpla să vă vină pur și simplu o idee nouă. Este vorba de ceva creativ, dar poate să fie în egală măsură vorba despre o emoție nouă, despre dorința de o aventură nouă. E o încercare asumată în mod curajos și încrezător. E ca și cum acum, în această săptămână, voi aveți o idee, plantați ideea respectivă, iar mai apoi veți culege roadele. Numai aici puțină atenție. De ce? Pentru că aveți frica că nu veți putea reuși. Aveți frica că veți fi judecat de cei din jurul vostru și s-ar putea ca aceste idei pe care voi le aveți în această săptămână sau emoții sau cum vreți voi să le spuneți, să nu le fructificați, să nu le dezvoltați pe mai departe și să rămâneți cu ele. E ca și cum bați pasul pe loc. Aveți într-adevăr posibilitatea să cunoașteți o persoană nouă sau poate că să revină o persoană din trecutul vostru. Dacă v-ați gândit mai ales în ultima perioadă la o anumită persoană, dacă se reîntoarce, dacă nu se reîntoarce și așa mai departe. Însă, din cauza suferinței pe care această persoană v-a provocat-o, să nu mai vreți să primiți această persoană înapoi. Dar în același timp, gândul să vă rămână la persoana respectivă. Deci aici un pic de atenție. De ce? Da, puteți să aveți un nou început cu această persoană din trecut, dar dacă nu reușiți să depășiți obstacolele, nu reușiți să vă luați gândul de la ceea ce s-a întâmplat, nu veți putea merge mai departe, adică la un moment dat veți ajunge în același punct. În același timp puteți întâlni și o persoană nouă, dar la fel, dacă cumva voi încă nu v-ați vindecat de trădarea care v-a fost provocată și suferința care v-a fost provocată, nu veți putea înainta cu această persoană nouă. Deci aici trebuie puțină atenție, dar da, poate să fie vorba de ceva nou care vine înspre voi, ceva nou de care este benefic pentru voi din câte văd aici. De ce? Pentru că această persoană nouă care vine înspre voi, această situație nouă care vine înspre voi, indiferent că e vorba despre o persoană, indiferent că e vorba despre un job, indiferent că e vorba despre o idee, așa cum spuneam la începutul etalării, poate să fie ceva care voi puteți fructifica. Dar dacă vă blocați în această suferință, în această trădare și nu vă dați șansa, oportunitatea, cum vreți voi să o numiți, de a merge mai departe, de a privi spre viitor, veți rămâne blocați sau blocate în acea suferință și nu veți înțelege de ce nu puteți să înaintați. Este bine să învingeți durerea, pentru că este posibil ca jalea sufletului să constituie o purificare necesară. Lăsați izvorul suferinței să se epuizeze. Curățați tot ce este de curățat și dați-vă noi oportunități. Pentru că posibilitatea de a fi fericiți, fericite, o aveți fără doar și poate. În această săptămână pot să spun că dați dovadă de originalitate, de creativitate, de talent, de voință, de fier, de încredere în sine, de îndemânare.
Înțelegerea domeniului invizibil și transformarea acestuia în realitate. Voi, în această săptămână, puteți atrage în viața voastră evenimentele mult dorite prin exercitarea conștientă a voinței voastre și prin cunoștințele voastre care vă conferă puterea manipulării lumii. Voi puteți face ca lucrurile să se întâmple așa cum voi vă doriți. Deci în această săptămână voi e ca și cum aveți anumite puteri magice pentru a vă îndeplini anumite dorințe și dacă în această săptămână vă veți pune dorința, nu știu, să aveți o familie, să fiți fericiți în familie, să faceți anumite lucruri, să știți că există această posibilitate. Doar că trebuie ca în momentul în care gândiți ca lucrurile să meargă înspre bine, să nu mai reveniți la acele lucruri negative din trecut, la acele traume din trecut și veți vedea că dorința vi se îndeplinește. Dacă vreți să găsiți un nou job mai bine plătit, la fel trebuie să vă puneți dorința și să și faceți lucrurile, bineînțeles, nu doar să le gândiți, și veți vedea că veți găsi un nou job. Într-adevăr, acest nou job poate să fie la distanță și este posibil ca în prima parte să nu vă convină acest lucru, dar mai apoi când analizați lucrurile la rece, când vedeți posibilitățile și oportunitățile, vă veți da această șansă și veți lucra, veți merge la jobul respectiv și chiar dacă va trebui să dați un concurs, îl veți lua fără niciun fel de problemă. Indiferent cât de multe blocaje apar în drumul vostru, indiferent câtă lume cumva este contra voastră, dacă voi cumva mergeți cu tărie și spuneți da, nu, eu vreau să înving, eu vreau să câștig, eu vreau să fac, eu vreau să trec, atunci lucrurile vor fi de partea voastră. Dar dacă vă lăsați și rămâneți în blocajul pe care îl aveți și vă veți împiedica de fiecare obstacol pe care fiecare persoană îl aruncă în calea voastră, atunci lucrurile nu vor putea evolua. Dar din punctul meu de vedere, prima parte a săptămânii este puțin mai greuță, ca să zic așa, pentru că spre sfârșitul săptămânii deja spuneți, păi ce, eu mă las așa ușor și atunci până la finalul săptămânii deveniți niște învingători. Este posibil ca ideile care vă vin în această săptămână, pașii pe care îi faceți în această săptămână să aibă rezultat până în data de 10 mai sau chiar pe data de 10 mai, da? Deci nu pentru toată lumea aceste rezultate vin în 10 ore sau 10 zile, da? Deci poate să fie până în 10 mai sau poate să fie acum pe 10 aprilie, cine știe. Dar ideea este că trebuie să aveți răbdare pentru că toate aceste lucruri depind de energia fiecăruia dintre voi, depinde de fiecare dintre voi cum înțelege să facă lucrurile, cum înțelege să facă pașii. Așa cum am spus, poate că în această săptămână aflați despre un job nou, mergeți, vă depuneți CV-ul, vedeți când se dă concursul și până în data de 10 mai aflați rezultatul. Da? Deci poate să fie și o astfel de situație. De asta m-am referit la data de 10 mai. În momentul în care veți afla rezultatul, cumva, voi vă recâștigați liniștea și pacea interioară. Succesul și fericirea sunt în sfârșit acordate, iar satisfacția emoțională este deplină pentru voi, fără să se reducă la plăcerea fizică sau materială. Sprijinul familiei și legăturile în acest demers al vostru sunt esențiale pentru a vă putea bucura de succesul mult dorit. Haideți să vedem și ce vor să ne spună îngerii sau mesajele de la îngeri pentru voi în această săptămână.
Hai să vedem mesajele de la îngeri pentru voi. Roagă-te la îngeri pentru dorințele tale, da? Un an de acum încolo. Eu spuneam ceva de 10 mai, dar mă refeream la luna viitoare, nici de cum un an de acum încolo, dar este posibil ca dorința voastră pe care o aveți în această săptămână să fie de una destul de importantă, destul de mare și se poate îndeplini peste un an de acum încolo. Cu toate că voi cred că vă gândiți că vreți mai repede, iar îngerii vă spun că improbabil să se întâmple mai repede, ci e cumva ceva ce trebuie să aveți răbdare. Hai să vedem și mesajele pentru voi de la persoana iubită pentru această săptămână. Nu ai fost specială pentru mine. Nu mai controla totul. Ești sufletul meu pereche, știu asta. Nu ne vom împăca. Aici e cumva e o contradicție sau poate pentru unii este partea pozitivă, pentru alții partea negativă. Acum fiecare depinde în ce situație sunteți în acest moment. Dar haideți să mai extragem una încă sau haideți să extragem și alte bilețele. Să vedem ce vrea să ne spună pentru această săptămână și bilețelele. Plâns. Revedere. Deci cineva se poate întoarce la voi. Da, deci de asta ne-a și ieșit, cred că, această contră în vorbe, pentru că poate este o situație în care v-ați separat de o anumită persoană, dar uite că totuși persoana revine pentru că este foarte clar, spune, ești sufletul meu pereche. Da, chiar dacă în prima parte vă spune că nu vă veți mai împăca sau ceva de această natură, sau poate voi spuneți acest lucru că nu-i veți mai da nicio șansă persoanei respective, uite că totuși îi veți da o șansă. Și reorganizare. Da? Deci chiar dacă considerați că anumite lucruri merg într-o direcție negativă, uitați că totuși ele au o rezolvare. Doar că trebuie să aveți răbdare și, bineînțeles, să lucrați la dorința voastră. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!